Evaluarea daunelor auto și stabilirea despăgubirilor ar putea să nu mai fie făcute de la anul de companiile de asigurări. Mai mulți parlamentari au inițiat o propunere legislativă de înființare a unui corp de experți care ar urma să evalueze independent pagubele în urma accidentelor rutiere. Asiguratorii avertizează însă că acest lucru ar duce la o creștere a tarifelor. Corpul experților și evaluatorilor tehnici din România ar trebui să devină organismul care să analizeze accidentele rutiere soldate cu pagube materiale însemnate. De asemenea, ar urma să stabilească daunele în cazul accidentelor în care au fost implicate vehiculele cu destinație industrială. Macarale de mare capacitate, autovehicule cu destinație specială, cisterne de mari dimensiuni. Expertiza în acest caz este net superioară prin cunoștințele tehnice față de ceea ce în mod obișnuit are un agent de asigurări. Inițiatorii acestui proiect spun că după înființarea acestui corp de experți, daunele ar fi stabilite la valoarea lor reală, iar cetățenii nu s-ar mai trezi că asiguratorii refuză să plătească sumele de bani necesare reparațiilor. La ora actuală, între ceea ce este dispus să recunoască asiguratorul și ceea ce prestează în atelier reparatorul, distanța tinde să devină din ce în ce mai mare. Reprezentanții Uniunii Societăților de Asigurare se opun însă acestui proiect și susțin că dacă ar fi implementat, ar duce la scumpirea polițelor. Cu siguranță există acest risc, pentru că sunt foarte multe necunoscute cu privire la costul unei expertize pe care ar trebui să o realizeze acest spun că sunt lucruri foarte multe neclare. Nici șeful ASF, Mișu Negrițoiu, nu e încântat de propunere. Nu avem nevoie de un corp administrativ de evaluare care și asiguratorii au dreptate. Nu sunt plătiți tot de asiguratori? Sunt plătiți de societățile de asigurare sau sunt plătiți pe bază de tarife, dar una este să ai, un corp administrativ care n-are treabă, trebuie să fie plătit, și alta este să ai o piață liberă de servicii, inclusiv de evaluarea daunelor, care pot să facă aceste lucruri pe baze comerciale. Deci noi am fost împotriva acestui act normativ. Proiectul a fost respins însă de senatori și retrimis la Camera Deputaților pentru analiză, dar inițiatorii sunt siguri că vor lămuri până la toamnă toate problemele invocate și proiectul va fi votat până la urmă de parlamentari.